Uitați-o pe Maria, s-a lănit în tren. Deci nu mai pot de somn. Așa mi-e de somn, am dormit toată noaptea din cauza ta. Nu a ta, Roxy, a ta. Vezi, serios. Sărată m-am gândit la tine, n-am putut să dorm. Dormeam cu pauză, te comporți cu mine ca dracu. După aia, noroc că alții au sunat, bă, tu, pe mine, bă, noroc că alții au sunat și mi-a răspuns. Cum am crezut eu că a fost de cuvinte și așa, pentru că vreau să fii om. Nu, animal. Ar glumi. Nu exagerezi tu. Ha? Nu A, tu exagerezi. cum filmezi? Da. Da, atunci închide. Acum mergem acasă și putem închide. De fapt, cred că ne oprim pe undeva. Dacă nu o să pe Maria în grabă. Exact. Poate ne răzgândim și ne oprim. Adică ea se oprește, eu mă duc acasă. Da, mă. Hai, închide să vă filmarea. Bine. Am închis. Ai închis-o, dar eu am închis. Ai pus cu telefonul ăsta. Nu, bine. N-ai închide atunci, mă. Nici măcar nu mă filmez. O să nu. Hai, uite, închide, vezi? Uite, tocmai țapă. Hai, hai. Nu țapă. Că-ți spun. Ce-mi? Poți să mergi să dormi. Adică poți să dormi. Hai să văd. Hai, te rog. Mm-hmm.